Și fetele doresc revanșa față de CSM București și totul se va decide în terenul meciurilor de sâmbătă și duminică și sper să avem alături și publicul. După un debut stângaci în prima fază a play-off-ului, pierzând în fața lui CSU Medicina, CSS Târgu Mureș cu 1-2, CSM Târgoviște a luat o gură de oxigen în faza a doua prin victoriile obținute cu 3-0 și 3-1 din duelurile cu CSM Lugoj. Având în buzunar biletul de calificare din grupa 5-8 a diviziei A1, elevele lui Alexandru Iuhas își vor încerca norocul cu CSM București sâmbătă și duminică, în disputa pentru locurile 5-8 din faza a treia a play-off-ului. Ținând cont că formația bucureșteană s-a impus cu 3-2 în tur și 3-0 în retur, este timpul ca CSM Târgoviște să-și ia revanșa pentru eșecurile suferite, chiar dacă teoretic nu vor porni cu prima șansă. Din punct de vedere al istoricului, este favorabil CSM-ului, că a câștigat ambele meciuri și acolo și aici. Și din punctul ăsta de vedere, CSM-ul are echipă foarte bună la ora actuală și sper că... Dar sper din tot sufletul să reușim să ne luăm revanșa față de returul și turul campionatului. Antrenorul Alexandru Iuhas se așteaptă la o partidă echilibrată. Șansele, din punctul meu de vedere, sunt 50-50%. Jucând acasă, sperăm să câștigăm cele două meciuri de sâmbătă și de duminică. Iar în ceea ce privește debutul din Challenge Cup, nu își face încă planuri, așteptând meciurile din acest weekend din sala sporturilor din Târgoviște. Deocamdată nu discutăm, deocamdată să se termine campionatul și abia după aceea, în funcție de lotul pe care îl avem la anul, abia atunci putem să ne spunem exact ce șansă avem în Cupa Challenge. Este în funcție de bugetul pe care vor fi la anul.